Bună! Bună, Cristina, Marius. Bună, Marius. Ai un timp Bună. pentru mine? Am un timp pentru tine, da. Mai mult. Mă pregăteam să ies acum, dar despre ce ai vrut să vorbim? Că nu mi-am făcut temele, să știi. Poți să ieși, mergi și discutăm, se poate? Da, se poate, dar despre ce vrei să discutăm? Am o problemă care este gravă și eu nu văd nicio soluție. Da, bine, spune-mi atunci. Stai. Stai puțin că spun ceva. Simt că sunt hotărât să ne omoare în toate modurile posibile și noi nu avem nicio soluție să ne dăm seama. Deci majoritatea populației sunt de fapt călăi. Păi da, dar este o stare care este veche. Trebuie să știm că... Da, dar sunt destinați morții. Păi da, dar asta nu putem să salvăm noi planeta, pentru că unii sunt atât de îngropați în starea asta că nu se pot trezi. Adică degeaba oricât strigă unii sau explică sau așa, sunt prea încuiați. Da, și sunt așa, sunt destinați, dar dacă Dumnezeu a rânduit așa și pentru ei, pentru că ține de fiecare să facă un efort să înțeleagă. Dacă nu fac efortul să înțeleagă, nu acum. Și nu cred că trebuie să ne preocupăm chiar atâta despre toți, pentru că, într-adevăr, cred că o să fie mulți care se pierd. Dar știam lucrul ăsta, știi? Da, se pierd toți. Deci, de exemplu, acum s-a anunțat în China introducerea inteligenței artificiale pentru avocați. Deci avocații sunt dați afară în China. Da. Judecătorii sunt dați afară în China. Și mai departe. Și în curând e ca un tsunami. Vine așa, în câteva luni te trezești și la noi. Deci, la fel profesorii, la fel toți care au toate meseriile, de fapt, vor fi afectate. Da, dar dacă noi am ști să trăim modest... Nu, suntem în plus. Deci, ni se va spune că suntem în plus. Adică, îmi dau seama de un lucru. Corporațiile astea care, mulți zic așa, scopul de a exista al corporațiilor este să existăm noi ca să aibă cui să vândă produsele lor. Nu mai este situația asta. Am citit o carte după Revoluție, se numea Munca Națiunilor, în care ei spuneau că noi ne este suficient 15% din populația lumii să o păstrăm ca să ne servească pe noi. Noi nu mai avem nevoie să producem pentru voi nimic. Deci nu ne mai interesează. Deci am intrat într-o fază în care nu mai este nevoie de omenire. În niciun mod. Și selecția, am spus că se face prin cât de util le suntem noi lor. Deci vor împărți în vreo 3 categorii sociale și se vor concentra pe eliminarea celor 2 de jos, care este majoritatea. Deci se transformă omenirea într-un fel de abator. Deci vreau să spun că dacă noi, și nu văd o soluție pe cuvânt, dacă noi nu ne oprim din agoniseală, din dorința de mai mult decât ne trebuie, îi înhrănim cu această energie și furia lor de a ne omorî este lăcomia noastră. Deci ei nu se pot opri și nu există soluție decât dacă noi nu mai consumăm. Adică dacă ne reducem, nu numai că nu consumăm, dar ne reducem din bunăstare, trebuie redusă, ca să nu-i mai alimentăm. Și nimeni nu poate să-și reducă nivelul la care a ajuns. Nimeni nu-i trece prin cap lucrul acesta. Deci soluția este fără ieșire, adică vom fi cu toții victime. Pentru că majoritatea este cea care generează lăcomia celor de sus. Deci cei de sus, ăia 1%, după OSRAM, parcă se numește. Deci peste 80-90% din capital este deținut de 1% din populația lumii. Ăia 1%, pentru că au depășit nivelul, adică au o bogăție
pentru care ei exagerată. Pentru care ei nu-i mai satisfac banii. Nu-i mai puterea, nimic nu-i mai satisface. Îi satisface să te ducă în situația, deci ei nu mai sunt umani, vreau să zic. Ei sunt ființe ale întunericului, deci lumea e condusă de ființe ale întunericului. Deci lăcomia noastră, când am depășit limita, noi în sine am devenit ființe întunecate și ei sunt conducătorii noștri și puterea lor este atașamentul nostru de material. Și nu mă închipui că iese cineva să spună lucrul acesta. S-a întâmplat odată la Estera, dar nu se va mai întâmpla niciodată. Înțelegi? Deci omul a ajuns așa de fascinat de lume, de exterior, de materie, încât nu mai poate să-i dea drumul și nu înțelege că el moare. Situația este extremă. Da. Deci eu o simt pe pielea mea acum, îi simt în ochii oamenilor, simt în faptul că continuă vechile obiceiuri și simt în faptul că ți se împotrivesc. Dacă spui aceste lucruri, se înfurie și te atacă. Deci oamenii sunt diabolizați, ei în sine nu mai sunt umani. Sunt ca niște zombi. Păi da, dar deja e o obișnuință, știi? Adică materia a pus stăpânire de mult timp pe suflete și pe minți. Și atunci, doar dacă vii și spui, sigur că nu e suficient. Deja e o obișnuință. Și nu știu ce e de făcut, dar eu cred în lucrarea lui Dumnezeu și cred că cine trebuie să audă, cine trebuie să ajungă la aceste informații, o să ajungă. Să nu ne facem griji. Știi? Nu fac griji de genul ăsta. Lumea care e pregătită, care trebuie să ajungă la aceste informații, se va înfrâna, se va reduce și o să fie bine pentru o parte dintre noi. Vrei să spun ceva mai departe? Deci, hotărârile care sunt luate de acești stăpâni ai lumii sunt luate pentru că ei cunosc, de mii de ani studiază legătura între om și Dumnezeu, cunosc foarte bine cum suntem și ce gândim și cum reacționăm. Pe de altă parte, ne-au făcut o programare predictivă, în sensul că ne-au dat conceptele lor și noi lucrăm cu conceptele lor și ajungem la concluziile lor. Noi nu vedem o soluție. Soluția ar fi să răsturnăm toate conceptele ca să ne putem elibera din matrixul respectiv, din lagărul acesta conceptual în care ne țin ei. Și asta nu se poate pentru că omul nu-și închipuie. El gândește cu gândurile lor, cu ideile lor. Păi da, trebuie să ne resetăm mintea. E simplu. Dacă nu-ți resetezi mintea, n-ai cum. Că tu ai niște gânduri și niște concepte și niște șabloane în minte și așa, care sunt cele vechi, inoculate, și în baza ălora tu judeci și în baza ălora gândești, în baza ălora te comporți. Deci trebuie să-ți resetezi gândirea. Dacă nu te-o resetezi, nu ai cum. Și asta face postul, asta face înfrânarea, asta face aducerea aminte de Dumnezeu, adică toate lucrurile astea schimbă în om. Dar e o nevoință, trebuie să facem niște lucruri. Pentru cei care nu vor să facă voluntar, nici nu contează. Nu se pune. Fiecare om trebuie să vrea pentru sine. Dar ei nu înțeleg și nici nu înțeleg că nu înțeleg. Da, păi e normal să fie așa. Că parcă vorbim limbi străine. Bun, mai departe. Ceea ce este uimitor este că Divinul susține acest demers. Pentru că noi merităm. Pentru că merităm, da. Da, pentru că noi merităm, pentru că noi am uitat de suflet de mult. E o pedeapsă. Și în Divinul, noi avem o speranță că ne va scoate Divinul și ne va conserva vechea stare de lucruri. Nu e adevărat. Nu e adevărat, pentru că Dumnezeu este drept. Exact. Și este o dreptate. Nu e niciun milimetru greșit. Este drept. Dacă noi ne îndreptăm suficient de mult și decisiv, adică nu ne îndreptăm așa puțin ca să scăpăm și nu știu ce, ne îndreptăm de adevăratele, atunci Dumnezeu poate să facă o minune în orice secundă. Dar Dumnezeu, în afară de iubire, nu e doar iubire, e și dreptate. Adică, din punctul meu de vedere, este echitabil tot ce se întâmplă. Foarte drept. Și culmea este că a vorbit chiar prin gura reprezentantul forumului.
că a zis nu veți mai avea nimic și veți fi fericiți. Sau a zis niciodată nu se va mai reveni la vechea lume care a fost. Deci niciodată. Deci divinul, de fapt, măsurile acestea de desprindere sunt divine, sunt foarte puternice. Lumea va fi condusă de corporații, de un guvern format din corporații și din banchieri, care vor fi peste. Deci statele dispar și va fi condus despotic, adică totalitar. Nu vor da socoteală la nimeni, nu vor reprezenta pe nimeni. Deci asta este. Dacă, spre exemplu, ești nemulțumit de ceva, dai telefon și vorbești cu robotul avocat, care n-ai niciun fel de șansă să aibă omenie, să te susțină, nimic. Deci el va executa programele care i s-au pus acolo, care fii sigur că sunt împotriva noastră. Deci, pe de altă parte, cu alimentația, cu toate astea, se face tot posibilul ca să fim scoși din funcțiune. Ei, în zona de vârf, se păzesc, dar noi, în zona de jos, mâncăm toate prostiile care ne le dau ei, mezelurile cu euri din ăla care ne omoară și așa mai departe. Deci nu... Așa ne trebuie. Pentru că asta este efectul ignoranței noastre. Da, eu sunt foarte dreaptă așa în ceea ce privește, pentru că mi este foarte clar din exemplu meu așa. Adică Dumnezeu e foarte drept. Atunci când te îndrepți și ești pe calea care trebuie, totul este sublim. Când nu ești, totul e un dezastru. Înseamnă că noi nu suntem. Și gata. Și din dezastre tot mai mari, pentru că din nefericire am luat o raznă. Dar eu nu am așa un mesaj disperat, ci am o nădejde că ne vom schimba, că înțelegem că am greșit suficient dintre noi și că ne revenim. Și că punem sufletul pe primul loc și o să zic. Dacă nu, înseamnă că așa ne trebuie. De aceea se întâmplă. Bine ne face. Păi uite-te, ne putem uita pe grup. Pe grup cine vorbesc? 5 oameni și suntem 180. Da. Eram 1000. Și tot 5 oameni vorbeau. Da, nimic. 5 la 1000. Cum? 5 la 1000. Da. Este bine. Întotdeauna a fost așa, Mari. N-a fost niciodată. Adică partea care realmente a lucrat foarte profund, așa, sufletește, a fost o parte mică. Așa ca o elită. Și este foarte bine așa. Suficient. Cât facă, să inspirăm pe cât mai mulți, să facă și, încă o dată zic, eu nu am un mesaj disperat și niciun verdict. Putem să schimbăm oricând. Dacă ne dăm seama ce am creat și cât ne-am îndepărtat de divin, putem schimba. Soluția ar fi să fim desprinși ca să facem golul acela, să vină divinul să ne inspire. Că probabil în atât de variate situații care vor veni, nu vom ști cum să acționăm. Și singura soluție este să ne menținem un puțin și în restrângere. Da, singura soluție este să ne comportăm ca Iisus. Exact. Ce frumos spui. Este pe scurt. Dacă facem lucrul ăsta, dacă gândim ca Iisus, dacă ne comportăm, dacă vorbim, dacă facem tot ce făcea El, pe scurt, ca să fiu clară, să zic clar, asta e singura soluție. Ne poți ajuta și tu scriind toate gândurile care le-ai adunat tu în atâția ani de zile și să le putem publica și să ajutăm oamenii? Măcar așa, un sacrificiu. Da, nu e niciun sacrificiu, e bucuria mea. În sfârșit îmi folosește și mie la ceva, știi? Tot studiul meu și toți anii ăștia. Și nu e, fac cu bucurie. Și am și început deja să fac. Mamă, ce frumos! Alături de Emma, Raul și Bogdan. Da. O să luăm așa câteva din ideile care tu le-ai spus pe scurt și o să le argumentăm din toate susținerile Sfinților Părinți.
Da, știi ce mă interesează? Argumente sau citate de peste tot, cum crezi tu sau cum credeți voi, care să facem practic, da? Care să blocheze judecata. Pentru că dacă reușim să blocăm critica, nu mai vine nimic, nu mai vine un atac din față. Da. Și ne luăm puterea înapoi. Asta este esențial. Deci toate propozițiile, toate afirmațiile trebuie să blocheze reacția, riposta, da. critica, acuzația, învinirea, condamnarea, ironia, toate. Da. Neîncrederea. Grija. Tot. Da. Îndoiala. Mm-hmm. Și mereu să înțelegem că cel care se îndoiește nu suntem noi. Este vorba de ego și nu avem nicio treabă cu el. Când înțelegem lucrul acesta, se oprește atacul nostru asupra exteriorului. Și exteriorul nu mai poate să răspundă. Și atunci intri în... Deci noi putem să blocăm până și cele mai periculoase situații de viață. Sigur. Orice. Da. Important este că trebuie să fim într-un anume fel. În iubire. Adică în acceptare. Da. Dar vezi că acceptarea asta este grea, că dacă îți vine ceva care nu-ți place... Păi și mie mi-a venit 10 de ani, numai nu mi-a plăcut, nimic nu m-a plăcut. Până mi-a plăcut prima dată, da, că-ți vine. Păi e și normal să nu ascundem lucrul ăsta, că nu-ți vine numai ce-ți place. Dar tu dacă știi acest secret, că trebuie să fii mereu în starea în care a fost Iisus, mereu să accepti. La un moment dat, nu mai vine. Dar vin, prima dată vin, trebuie să fii testat, verificat. Dar e frumos dacă știi informația asta. Pentru că pur și simplu ești controlat. Dacă ești în smerenie. Încă o dată spun, ce înseamnă smerenie? Accepti tot ceea ce vine din față fără să vrei să schimbi. Gata. Până și stăpânii la lume ne controlează. Ei sunt în controlul absolut. Mâna lui Dumnezeu. Cert este că dacă noi ne menținem restrânși, vom fi inspirați în situațiile cele mai dificile, ni se va oferi o soluție. Sau situațiile nu vor fi așa depresante pentru noi. Da, va fi o portiță mereu deschisă. Asta e singura soluție. Să fie Dumnezeu cu tine. Da. Și este doar dacă ești ca și El. Altfel nu e cu tine, pentru că dacă nu suntem asemănători, nu ne atragem și nu se apropie. Super spus. Trebuie să ne atragem. Și ca să le atragi, trebuie să fii identic ca și El. Și atunci El vine și n-ai niciun stres. Dacă nu, stă departe. E simplu, pentru că respinge întunericul ăla din noi. Niciun stres, nicio frică. Poftim, nicio frică, normal, ce frică. Da. Trebuie să lucrăm puțin cu noi. Să ne observăm gândurile, să vedem cum eram, că poate eram, cine știe, înfricoșat sau cu gânduri de critică sau fiecare în ce fază suntem și să începem. Să nu mai criticăm, să nu mai judecăm, să tot mai mult. Să ne schimbăm această stare. Să știi că este dificil să acceptăm, pentru că calea divină înseamnă să te lași bătut, scuipat și umilit. Dar noi vedem lucrul acesta ca un lucru înjositor, când de fapt este ego-ul umilit. Deci nivelul de umilință vine pe nivelul nostru de orgoliu. Dacă nu avem orgoliu, deci apărare, iar orgoliu înseamnă bunăstare. Deci, dacă noi nu avem comodități și bunăstare, nu avem orgoliu. Și fără orgoliu nu ne atacă nimeni. Deci soluția este aceasta, în noua lume nouă, să ne restrângem cât de mult se poate, real, ca să nu avem orgoliu, să nu fim loviți după aceea, pentru că omenirea nu mai are energie subtilă și noi nu mai avem rezerve de unde să luăm și să dăm pe cont propriu. Așa este, dar dacă ne smerim, deci dacă suntem smeriți, lucrurile se rezolvă foarte frumos și nu o să fim puși în situații care să ne doară sau să fim înfrânți. Și gata. Merge, se poate. Este greu puțin la început, da, vin și niște situații și niște teste, dar dacă noi avem gândul acesta, că am pus acest început și gândul ăsta că vrem să ne transformăm și să urmăm modelul lui Iisus, o să fim... să fim ajutați foarte tare. Foarte, foarte tare.
Și știu din experiența mea cum absolut dispar absolut toate încercările și toate necazurile și tot, dacă te schimbi. Pentru că din punctul meu de vedere, toate provocările, toate necazurile, toate sunt, cum să spun, sunt modul lui Dumnezeu de a ne aduce către divin. Adică de a ne împinge, să ne punem întrebări, de a ne chema către divin. Înseamnă că suntem departe, atâta tot. Adică orice necaz, cum să zic, ne este dat ca să ne determine să căutăm. Asta. Iară ne mai dă unul, iară să căutăm, să cunoaștem, să-L cunoaștem pe Dumnezeu, să înțelegem cum funcționează lumea asta, ce este sufletul, de ce am venit pe aici. Ce astea sunt necazurile. Ca să ne determine să căutăm pe Dumnezeu. Dacă noi înțelegem lucrurile, nu mai e nevoie. Nu mai e. Dacă învățăm smerenia, dacă învățăm supunerea, sunt lucruri foarte nobile. Iar pe femeie ar trebui să le onoreze. Să le onoreze, să fie supuse, da. Este o onoare. Este foarte frumos. Da, dar ne duce în situații extreme acolo, ne duce la limită. Adică învârte cuțitul în rană și ești disperat. Atunci ne vine mintea la cap? În situație extremă? Da. Poate să ne vină și mai repede, dacă înțelegem. Dar dacă niciodată în istoria omenirii nu a făcut asta. Niciodată. În istoria omenirii, el ne duce în situație limită, se adresează întregii populații a lumii, e ca și cum ai spus tu, dacă nu sunteți ca Iisus, muriți. Da. Mamă. Asta e simplu. Asta poate să facă fiecare dintre noi, oricine vrea, să se schimbe complet. Și scapă. Am toată credința. Altfel, dacă ne prinde pe ceva, minusuri, corigențe, nu e ok. Și ne verifică pe fiecare foarte dur. Suntem la examen acum. La ultimul examen, la examenul de bacalaureat sau de licență. Da, dar vreau să spun că și viețuirea asta, așa după modelul lui Iisus, aduce foarte multe daruri. Adică nu este așa că e un calvar sau... Nu este așa. Te aduce o liniște, o pace, o bucurie, dă un sens în viață. E frumos. Se șterg toate piedicile sau, eu știu, necazurile, se așează destinul, se deschide așa portițe. E foarte frumos. Să vezi așa cum... Da, omul zice că restrângerea este grea, este nesuferită, e dureroasă. Și eu zic la fel. Este grea. Sigur că da. Ce am zis? Și că tu zici la fel? Da. Dar este vitală. Asta este. De ce nu o vrem? De ce nu? Păi este grea. Păi calea grea este calea divină. De ce fugim de ea? Păi ceea ce e greu, e greu. Nu? E normal să fie așa. N-a zis nimeni că e ușor. Am zis că este greu. Da, este divin, este greu, apoi este greu o perioadă, că nu-i greu așa la nesfârșit. Pe măsură ce dobândim niște capacități, devine tot mai ușor. Dar nu a spus nimeni până acum că este minunat. Așa, minunat, să faci toate lucrurile astea. Este pentru tine, că tu ești o altă treaptă. Dar pentru noi nu este. Însă devine. Ciudat a fost că când am venit în viață am cerut acest lucru. Dăm, Doamne, greutăți cât de mari poți. Nu am cerut plăceri. De ce? Greutățile la ce ne ajută? Păi greutățile ne ajută să ne desăvârșim. Noi nu putem fără greutăți să dobândim smerenia. Singurul mod în care se dobândește smerenia este prin înfruntarea necazurilor și a greutăților. Adică să treci prin niște experiențe în care tu te lași. Așa cum ai spus tu, să mă las mereu? Da, să te lași mereu. Asta este smerenia. Smerenia deci se dobândește doar așa. Doar în felul acesta, în care mereu te lași. Foarte mult timp, mereu te lași. La un moment dat nici nu le mai vezi ca și necazuri, te lași pur și simplu, devine natura ta și odată dobândită smerenia, suntem la o treaptă foarte mare. Dar asta e prima pe care trebuie să o dobândim. Și atunci tu cumva ai venit cu darul acesta
să ceri lucrul ăsta. Așa fac toți sfinții, știi? Adică sfinții, după ce nu mai au încercări sau nu mai au nu știu ce, cer ei. Ei cer. Dăm, Doamne, m-ai uitat în ziua asta. Dăm ceva. Dăm, ca să se verifice cumva. Ca să vadă cum se comportă în acele situații. Dacă se lasă, se smeresc, se supun. De aceea cer. Atunci tu cumva, poate fără să știi, ai cerut asta și ai dobândit acest mare dar. Și atunci de aceea gândirea ta este într-un anume fel, sau ceea ce tu simți, sau ceea ce te povestești, pentru că ai această smerenie. Acum, pentru noi, mai răsfățați așa, cu delicile de pe aici, o învățăm și noi. Și așa se învață, prin înfrânare, prin acceptare, prin practicarea comportamentului lui Isus. Prin îndurare? Prin îndurare, da. Da, pur și simplu. Să vrei aceste lucruri. Dacă am cerut greutăți, de ce oamenii vor plăceri? N-am cerut plăceri, deci înseamnă că plăcerile fac rău. Dar oamenii de ce își vor rău? Pentru că plăcerea are și o dulceață în ea. Dar se numește diavol sau anticrist. Da, se numește, dar are o momeală așa, are un parfum. Adică, plăcerile cumva le dezvoltăm, le alimentăm, uităm după aceea să le restrângem. Deci îți dai seama, noi îl hrănim pe diavol, îl îmbrăcăm pe diavol, îi dăm tot ceea ce vrea el o viață întreagă și pentru el noi lucrăm o viață întreagă, adică ne supunem total lui. Dar ajutorul așteptăm de la Dumnezeu. Păi cum? Păi nu se potrivește. Păi nu? Cum să te ajute Dumnezeu dacă îi slujești lui ălălalt, mamona, cum îi zice, adică materia. Da. E așa de simplu, ori. Pe cine iei în brațe, ăla te ajută. Așa este. Păi da. Ce frumos. Și ce recomanzi tu în noua lume nouă? Acum ce ar trebui să facă omul? Păi asta, am mai spus odată, cred că să fim liniștiți, în primul rând, să fim liniștiți și să ne schimbăm. Să ne schimbăm cât mai mult posibil, să punem în comportament. Absolut, la nivel de gând, fiecare critică, fiecare gând de necredință, de judecată, de neîmpăcare, de vinovăție, frică, orice, să le anulăm instant. Să le respingem. Să le respingem instantaneu. Să nu trăim cu aceste gânduri, până când le ștergem pe toate. Toate situațiile care ne vin în față să le îngăduim, să le permitem, să fim atenți la tot ceea ce spunem, la comportamentul nostru, la efectiv să ne comportăm ca și cum s-ar comporta Dumnezeu. Să uităm așa. Și trebuie să facem asta foarte mult timp. Să trăim în înfrânare, în restrângere și viața se schimbă fantastic, adică o să vedem rezultate repede. Și cu cât mai mulți dintre noi facem lucrul ăsta, schimbăm tot mai mult în jurul nostru. Interesant este că majoritatea populației face pe dos. Nimic. Adică vor să supere mai tare. Vor să supere mai tare. Dacă întotdeauna e bine, înseamnă că e bine și asta. Dacă întotdeauna e bine și asta. Păi da, că dacă totul e bine întotdeauna. Și asta. Să fac așa. Ce știu. Pentru mine a fost frumos să înțeleg lucrurile astea și să văd cum se schimbă viața. Și de aceea, ajut cât pot să povestesc despre lucrul ăsta ca să înțeleagă lumea că e o treabă practică. Adică e o treabă adevărată, e o treabă funcțională și așa se trăiește în limă. Și atunci când nu-ți faci spune. Cum să mărim în liniște. Da. Da. Trebuie să ne pregătim de pe aici. Asta ne-au spus toți. Să ne pregătim de aici. Și să fim în pace și în bucurie și să îi ajutăm pe toți și să înțelegem că în fiecare este Dumnezeu și că tot ce îi facem altuia facem de fapt în Dumnezeu și că astea nu sunt povești. Noi am crezut că sunt niște povești. Nu sunt povești. În cea mai mică mișcare a noastră, în gândul nostru, în așezarea noastră, în cum gândim, în cât îngăduim, cât permitem, cât lăsăm de la noi, câștigăm foarte mult. Și cu asta trebuie să ne ocupăm.
asta ne ocupă tot timpul. Da. Bun, am înțeles frumos. Mulțumesc frumos pentru seara asta. Eu îți mulțumesc pentru tot, Marius, pentru tot ce faci pentru noi și aștept să ne auzim. O să mă pregătesc mai bine cu ce mi-ai propus tu și o să citim, bine? Da. Bine, te îmbrățișez. Să rămână, la vedere. Pa.